Bun găsit la o nouă întâlnire punctul zero. Eu sunt Magda Axinte și mă bucur să fim din nou împreună. Astăzi avem o ediție cu totul specială a întâlnirii în punctul zero. Este foarte specială pentru că invitata mea de astăzi este o personalitate a psihologiei românești, profesor universitar dr. Anca Munteanu. Bun venit, doamna Anca Munteanu, este o bucurie pentru mine să vă aflați aici, la Iași, la întâlnirea în punctul zero și vă mulțumesc foarte mult. Mulțumesc și eu pentru invitație. Sunteți, și nu am exagerat cu nimic, o personalitate a psihologiei românești și, cred eu, nu numai, pentru că vă admir întreaga activitate de mulți ani de când am intrat pe acest tărâm fascinant și abordarea dumneavoastră este cea care m-a bucurat în sufletul meu, pentru că aveți o abordare transpersonală, adică acea abordare care merge dincolo de. Și acest dincolo de pe mine m-a fascinat dintotdeauna și de aceea sunt fericită să vă cunosc și să vă fac cunoscută și celor care ne urmăresc, dacă nu deja vă cunosc. Mulțumesc! Mă bucur mult că aveți asemenea preocupări. Asta înseamnă că sunteți un psiholog cu viziune holistică, integrativă, ceea ce mi se pare că este un imens progres în general în știință și cu atât mai mult în psihologie, pe care eu personal o consider una din cele mai complexe și mai subtile științe ale umanului. Într-adevăr, este și mi-aș dori chiar să se dezvolte și mai mult, pentru că acest domeniu, cel puțin studiul sufletului, este atât de vast și de inepuizabil și descoperim atât de multe lucruri fascinante despre noi înșine, încât cred că nu știu dacă o viață e suficient pentru a pătrunde acolo cu adevărat. Cred că, în general, psihologia necesită o ucenicie care durează o viață întreagă. Există specialiști care consideră că psihologia, de fapt, este o preocupare a vârstelor adulte. Eu n-aș spune chiar așa, pentru că această preocupare, această deschidere trebuie să încolțească cât mai timpuriu, deci la tinerețe. E adevărat că adâncimile, subtilitățile le poți descifra după vârsta adultă, când debutează minunatul proces pe care Jung l-a numit individuație. Da, eu am observat în ultimii ani, nu știu dacă dumneavoastră puteți să-mi confirmați sau nu, copiii sunt mult mai receptivi acum la tot ceea ce înseamnă cunoaștere și cunoașterea sufletului și a personalității și merg foarte mult în acest domeniu. E adevărat că accesul la informații este mult mai larg acum față de generațiile din urmă, dar există preocuparea către spiritualitate, către cunoaștere, poate mai mult decât în alte generații. Da, chiar citeam undeva o statistică care eu personal o cred extrem de optimistă și adevărată, că în ultima perioadă, în pofida tehnologiei care a intrat atât de agresiv în viața noastră, cu bunele și relele inerente, totuși există această preocupare pentru holism. Vă reamintesc că holos înseamnă întreg, pentru că, așa cum bine se știe, avem un trup, un psihic și un spirit. Marele merit al orientării transpersonale în psihologie, de ce precizez în psihologie? Pentru că deja este o orientare care din anul 1990 deja s-a extins și la multe alte domenii, s-a extins de pildă și în economie, s-a extins în drept, s-a extins în mass media, în literatură, în artă și așa mai departe, deci nu este pur și simplu confiscată doar de psihologie. Deci, repet, există această deschidere pentru recuperarea integralității umane. De ce? Pentru că psihologia academică era o psihologie bidimensională. Ne ocupam în cel mai fericit caz mai ales de psihic sau de suflet, eventual în relația cu trupul. Și neglijam, și asta se întâmplă de multă vreme, sub egida paradigmei newtoniano-carteziene, care a dominat suveran aproape 5 secole, deci era pur și simplu exclusă, aruncată peste bord această dimensiune spirituală,
Ori, datorită științei de avangardă și mai ales a revoluției relativist-cuantice, care a contaminat inclusiv psihologia prin mișcarea transpersonală, s-a creat această deschidere și această tentativă de a recupera integralitatea. Și atunci, ce înseamnă asta? Recuperăm și dimensiunea spirituală, care este, de fapt, singura nemuritoare. Iată că avem un germene de nemurire care este dată de dimensiunea spirituală. O să mă întrebați dacă este posibilă. Da, pentru că avem un organ special care este glanda pineală. Prin DMT-ul pe care îl secretă, ea ne asigură legătura cu cealaltă dimensiune. De ce spun asta? Pentru că realitatea este multidimensională și noi percepem o fațetă sau alta acestei realități multidimensionale în funcție de starea de conștiință în care ne aflăm. Sunt 4 stări de conștiință, așa cum bine știți. Este starea de veche în care noi acum suntem, este de starea de somn fără vise, de somn profund, de starea de somn cu vise și a 4-a stare, care este tocmai această stare transpersonală. Ce vroiam să spun asta? Că din fațetele acestea multidimensionale ale realității, noi vedem una sau alta din aceste dimensiuni în funcție de starea de conștiință în care ne aflăm. Desigur că în starea de veche avem acces la realitatea aceasta tridimensională în care trăim și care este accesibilă prin simțurile noastre, dar există și multe alte dimensiuni pe care nu le vedem în stare de veche. În schimb, într-o stare transpersonală, în cea de-a 4-a stare de conștiință, le putem seziza. Și atunci, sigur că da, toți cei care vor să escaveze lucrurile în profunzime apelează la această nouă viziune. Am putea spune că în această a 4-a stare de conștiință e ca și cum un văl se dă deoparte și avem viziunea aceea întregului holistică de care spuneați și aici m-a dus cu gândul și la a nu judeca, pentru că noi avem tendința de a judeca prin prisma unor paradigme, a unor lucruri pe care noi le vedem și le considerăm ca fiind adevărul. Ori adevărul are atât de multe fațete și privit din diferite unghiuri, el pare a fi adevărul, astfel încât, ajungând la concluzia aceasta interioară că cunoaștem puțin, de fapt, din tot ce este, poate că abia atunci intrăm într-o stare profundă de, poate chiar de smerenie, în care înțelegem că avem încă multe pe care nu le cunoaștem și a judeca realitatea dintr-o perspectivă îngustă e chiar poate ridicolă. Cred că e o mare calitate a oricărui om de știință și a oricărui om să nu se lase confiscat de nicio prejudecată. Este absolut necesar să practicăm resemnificarea permanentă. Asta e valabil în orice știință și cu atât mai mult în psihologie, unde, repet, avem de-a face cu un fenomen atât de complex și de inefabil cum este psihicul uman. Deci, realmente, este nevoie de această lipsă de prejudecări și pentru că ați amintit adineauri, prin asociație de idei, mi-am adus aminte de un foarte frumos aforist care aparține lui Basarab Nicolescu, concetățeanul nostru trăitor la Paris și care este un mare fizician cuantist, dar are o viziune transpersonală absolut emoționantă și vreau să vă spun, chiar semnează împreună cu Marc-Alain Decon, care mi-a fost maestru la Paris, semnează o carte de descifrare a acestui domeniu care este psihologia transpersonală. Revenind, vă pot spune că Basarab Nicolescu spunea că limitele în știință sunt benefice, sigur citesc din memorie, pentru că aceste limite, dacă ai deschidere, te duc la nelimitat, te duc la infinit. Am avut bucuria să-l cunosc pe Basarab Nicolescu aici la Iași și a venit în cadrul unor conferințe pe teme de transdisciplinaritate și eram lângă dumnealui și era un pic
deranjat de ce se întâmpla acolo și s-a întors către mine și mă întreabă: dragă, tu ce crezi că lipsește de aici de fapt? Și am spus, cred că dimensiunea și spirituală lipsește, adică se vorbește despre foarte multe, dar despre partea spirituală a omului nu. Și într-adevăr, da, aceea era și nemulțumirea dumnealui. Da, să știți că același sentiment vis-a-vis de el am avut și eu, pentru că el a fost făcut doctor honoris causa la Universitatea de unde vin, la Universitatea de Vest din Timișoara. Catedra de fizică și-a asumat această gratificare și privind pe colegii de la fizică care sunt centrați pe realitatea aceasta imediată, mi-am dat seama că nu mare lucru au înțeles din tot speech-ul lui de răspuns la laudatio. Da, și spunea că fără terțul tainic ascuns, totul e cenușă și ăștia nu înțelegeau despre ce-i vorba. Da. Și, în fine, sigur am zâmbit pentru că se pare că toți suntem incompetenți, dar în domenii diferite. Da, într-adevăr, este poate criptic pentru mulți dintre cei care merg în această zonă și e nevoie de un parcurs și personal până la urmă în a descifra aceste taine și experiența personală pe care cred că a avut-o și dumnealui și toți cei care s-au aplecat și au mers în această direcție, cred că este esențială în a înțelege ce înseamnă această dimensiune transpersonală, a merge dincolo de... Pentru că noi vedem cu simțurile noastre, cu ochii, cu toate simțurile noastre, vedem o realitate. Dar avem și altă realitate și acolo, cum ajungem acolo? Păi se poate ajunge la această realitate pe care naturală, pentru că există cel puțin 3 evenimente în viață care, dacă sunt gestionate corect, pot induce o stare de conștiință extinsă, care are gradații, cea mai înaltă fiind starea transpersonală. Deci avem la naștere, avem în orgasmul sexual și la moarte. Dar, de exemplu, nașterea astăzi este ultramedicalizată și se amputează această dimensiune transpersonală a nașterii, deși recent am avut o comunicare la un congres în Olanda, la Amsterdam, și am vorbit chiar despre tema nașterii extatice. Ăsta este un alt subiect care nu avem timp acum să-l discutăm, dar în orgasmul sexual, poate este singura stare la care toți avem acces dacă celelalte nu ne avantajează. Deci orgasmul sexual este o stare de conștiință extinsă și apoi la moarte. Iarăși, o moarte nemedicalizată, o moarte în care nu suntem cuplați la aparate, medicalizați până la limită, deci este iarăși o stare transpersonală. Ei, în afară de aceste situații naturale pe care le avem pentru a gusta din aceste stări de conștiință extinsă, există și o serie de metode special create pentru a induce o asemenea stare transpersonală. Și eu, la formarea pe care o fac sub egida Asociației Europene de Psihologie Transpersonală, și iată că ne aflăm la al 3-lea grup, care chiar acum la Timișoara sunt în plină activitate. Deci, pur și simplu, le sugerez și încerc ca să, nu numai eu, cu întreaga echipă, să-și însușească o serie de tehnici special create, special destinate pentru a trăi asemenea experiențe, când, repet, ai acces la o serie de trăiri absolut bulversante care te ajută să te autocunoști și, evident, să-i cunoști mai profund pe ceilalți. Mă gândeam și la respirația holotropică și eu am trăit această experiență și, într-adevăr, pentru mine a fost transformatoare într-o mare măsură chiar. Nu a fost unica, dar este o metodă, într-adevăr, care nu e neapărat folosită terapeutic, cât mai mult ca dezvoltare personală, dar are și efecte terapeutice. Vorbeați despre naștere, de exemplu, și Stanislav și Cristina Grof au multe cărți, lucrări în care, prin toate cazurile pe care ei le-au detaliat,
Arată că orice naștere, indiferent până la urmă de natura ei, poartă în sine o traumă sau o potențială traumă, pentru că este trecerea de la o lume la o altă lume și modul în care se întâmplă duce către un anumit mod de a percepe, de a intra în această lume, de fapt. Și ele fiind îngropate acolo în amintirea noastră, la care nu avem acces, în viața noastră se pot întâmpla evenimente care să-și aibă ca și punct de plecare exact acele momente din perioada sarcinii, nașterea. Și știu că v-ați ocupat și dumneavoastră foarte mult de acest Da, am și un capitol dedicat nașterii în volumul 2 al cărții, care este aici pe pupitul acesta, pe măsuța aceasta. Ați lansat al doilea volum acum la Iași. Nu, ambele volume au fost lansate, ambele, pentru că n-am fost pentru lansare încă la Iași decât acum. Ceea ce vreau să vă spun este că, într-adevăr, Grof și Cristina Grof, prin experiența lor extrem de bogată, care reunește mii și mii de cazuri, deci un eșantion mai mult decât reprezentativ, care au fost recoltate pe întreaga planetă. Eu am avut șansa să particip, de pildă, la Budapesta, la o asemenea ședință de respirație holotropică, unde erau 500 de persoane. Apoi am mai fost la un congres la Moscova, n-am participat la respirație, dar știu că au fost 1000 de persoane, deci cam vă dați seama care sunt dimensiunile experienței lor. Ei bine, ei distilând toată această experiență vis-a-vis de naștere, au reușit să deceleze existența a 4 momente cruciale, acele matrici perinatale fundamentale, care evident amprentează ființa umană, și anume contează care sunt matricile care ne domină nașterea. Sunt 4. Este aceea, să ne referim într-o situație care ar trebui să fie generalizată, când mama își dorește copilul și îl iubește. Fac o paranteză că deja este știut, domeniul psihologiei prenatale este deja consacrat. Deci în domeniul psihologiei prenatale se știe că la naștere deja copilul este echipat psihic, deci trăiește întru totul experiența nașterii și contează la ce matrice este branșat dominant. Dacă e la matricea 2 sau 3, atunci viziunea lui despre lume va fi una cam pesimistă. Dar e branșat la matricea 1, când mama își iubește copilul și dorește, și în cele 9 luni e o comunicare pe multe canale între cei doi protagoniști, atunci este excepțional. Dar atenție, e nevoie să onorăm și matricea 4 de expulzie, pe cale naturală, și îmi face plăcere că îmi aduceți mingea la fileu să mă desolidarizez de frecvența cu care s-a răspândit nașterea prin cezariană în întreaga lume. Din păcate, România nu face excepții, procentele sunt de-a dreptul alarmante, nu vreau să aduc procente, că nu le am pe cele recente, pentru că se cultivă la femeia însărcinată o viziune total falsă și, eu știu, o teamă de durere, când aceasta poate fi controlată. Există atâtea tehnici de pregătire a nașterii care îți pot ușura durerile. De ce vă spun acest lucru? Pentru că copilul, repet, are deja un rudiment de viață psihică. Între el și mamă s-a realizat o comunicare extraordinară pe durata celor 9 luni și acum, în momentul nașterii, care este prima mare încercare din această viață, mama nu există. Prin anestezie este, între ghilimele, plecată la plimbare. Deci este, dacă vreți, un abandon care, evident, este traumatizant. Și cum ați spus și dumneavoastră, nașterea este un eveniment oricum traumatic, și dacă se întâmplă într-o mare repeziciune, pentru că este schimbarea. Plus că vine dintr-un mediu transpersonal într-un
mediu foarte personal. Când văd secvențele și am văzut în format online o grămadă de filmulețe, o grămadă de scene, e extras, copilul îi se mai dau și două la fund și primele momente din viața manieră, lui aici. Sunt absolut oripilată, deci este ca și cum dumneavoastră ați venit la ușa mea și eu, în loc să vă primesc ca o gazdă civilizată, v-aș da două perechi de palme. Da. Deci mi se pare absurd. Acum nu vreau să exagerez. Evident că sunt cazuri unde nașterea prin cezariană este absolut indispensabilă, și nu putem să punem în primejde nici mama, nici copilul sau pe ambii, și atunci se indică, dar de foarte multe ori, și cunosc destule cazuri, de femei care apelează la cezariană deși nu au niciun motiv. Și de ce se întâmplă așa? Pentru că nu au suficientă cultură nici medicii, da, ginecologii, obstetricienii, și nu dialogăm. Suntem ca în două apartamente într-un zgârie nori unde nu ne cunoaștem vecinul. Adică nu-ți de vină medicii. Suntem noi de vină că nu mergem să colaborăm și să rezolvăm aceste probleme, și iată, sunt cu niște efecte extraordinare, pentru că aceste traume se depozitează în inconștient, acolo ele nu sunt eliminate. Ele acolo metabolizează și nu știi niciodată în ce formă patologică va reveni la suprafață. Da, și aici e meritul acestui tip de terapie, pentru că e ca și cum inconștientul nostru acumulează atât de multe din experiențele acestea, dar și multe altele și din spate. Dacă ne gândim și transgenerațional, deja e un bagaj foarte mare acolo. Păi da. Și când practicăm, ne-am referit la respirația holotropică, dar există și altele. Sigur. Foarte multe. E ca și cum deschidem o ușă mai mică, mai mare, depinde cum reușim fiecare, și toate cele care sunt acolo la rând ies în funcție de urgența cea mai mare. Da, de fapt ați atins un subiect extrem de, eu știu, interesant, și anume terapiile acestea transpersonale, psihoterapiile acestea transpersonale sunt extrem de benefice. Asta nu înseamnă că eu cumva recuz celelalte tipuri de terapii. Da. Nu. Să ne lămurim. În primul rând, fiecare terapie, psihoterapie, este parcelară. Din elefant, cum îmi place mie să spun, vede o anumită parte. Care este secretul? Secretul este să respecti pe celălalt confrate al tău care vede o altă parte a elefantului, să-ți asumi lipsa de orgoliu, să recunoști incompetența ta, că doar dacă e vorba de o problemă stomatologică nu o să-l trimi la cardiolog, nu? Sau dacă este boală de inimă și are și o problemă. Da. Deci e nevoie de această asumare a dialogului până la urmă în orice disciplină. Eu de aceea sunt șocată de tendința unora că dacă slujesc o anumită orientare să fie extrem de acizi și să practice un fel de intoleranță abrazivă față de ceilalți confrați. Este o foarte mare greșeală. Nimeni nu știe totul, de aceea suntem o echipă, să ne susținem spre binele clientului. Și asta vreau să vă spun, că marele merit al terapiei, al psihoterapiilor transpersonale, pentru că sunt o grămadă, începând cu logoterapia, apoi, dacă vreți, terapia jungiană, care e una din primele, apoi psihosinteza și multe altele, așa, respirația pneuma, care derivă din din respirația holotropică și etc. Vreau să vă spun că toate acestea au marele merit că, spre deosebire de celelalte terapii, aduc la suprafață acea problemă a clientului care este acută în acest moment. Adică nu te lasă pe tine, psihoterapeut, oricât ai fi de bun, să decizi care e problema lui, care are multe probleme. Da. Fiecare avem multe probleme, ci să o aduce la suprafață pe cea care în acest moment este acută și trebuie rezolvată. Ăsta este unul din marile merite și sigur sunt și alte merite. În primul rând, terapeutul este un însoțitor care de fapt reactivează capacitatea de autovindecare pe care toți o avem și de asemenea privește psihicul în această manieră complexă,
multistratificată pe care a detectat-o Grof în urma spectaculoasei sale experiențe, pentru că avem acest inconștient individual detectat de Freud, avem inconștientul perinatal, care este în proximitatea nașterii, înainte, în timpul și puțin după, și inconștientul transpersonal. O terapie de adâncime la o problemă de adâncime necesită o investigație a întregii, a tuturor acestor straturi. Asta este tot. Pentru că sunt terapii scurte, minunate, care rezolvă probleme superficiale. Minunat, le aplaudăm, da. dar când este vorba de ceva dur, de ceva adânc, care nu știm de unde vine, spuneați de transgenerațional, atunci trebuie să apelăm, că altfel facem cosmetică. Deci nu reușim o vindecare de durată, chiar definitivă. Da, și până la urmă, da, putem aborda gândurile, putem aborda anumite scheme cognitive, le observăm, ele sunt reale, dar experiența este cea care este transformatoare și să putem înlocui un mod de a ne comporta în anumite situații fără să înțelegem de ce facem acest lucru, fără a trăi o altfel de experiență care să o înlocuiască eventual sau să o îmbunătățească pe cea anterioară, nu duce în acea profunzime de care spuneți. Și da, este perfect adevărat. cât de mult aici contează experiența terapeutului, experiența lui personală și experiența cu sinele lui? Contează foarte mult, pregătirea lui, care trebuie obligatoriu să fie consistentă, că deși consecințele unui malpraxis la psiholog nu sunt atât de evidente sau nu sunt imediat evidente ca la un medic, da? Totuși ele pot fi de foarte tristă, constelație și extensiune. Deci e nevoie de o foarte bună pregătire, este nevoie, și aici îmi place că se respectă o lecție, o exigență care aparține lui Freud, și anume că înainte de a mă ocupa de culisele psihologice ale celuilalt, trebuie să mi le salubrizez pe ale mele. Și de aceea el permanent, ca și în psihanaliză, face aceste demersuri de autocunoaștere, de igienizare psihică, pentru că altfel pe canal subliminal sunt induse în pacient și atunci nu mai știi dacă ceea ce tu detectezi nu sunt propriile tale probleme prin minunatul mecanism al proiecției sau sunt chiar ale pacientului. Și încă o chestiune care e foarte importantă. Vedeți, în psihoterapiile transpersonale, dacă ai cunoștințe și din alte domenii, nu numai vorbesc de cultura umanistă, asta este un leitmotiv care cred că e valabil în orice tip de psihoterapie, e nevoie să cunoști niște lucruri care ține de un domeniu foarte sensibil și pentru unii inflexibil cotat ca erezie. De exemplu, dacă știi tarot, da, dacă știi astrologie, dacă știi chiromanție, să știți că am fost extrem de, nu tulburată, surprinsă plăcut când am văzut cât de mult solidarizează cu această idee Grof și un alt mare transpersonalist, Tarnas, și Jung a spus-o, că astrologia bate la porțile universităților. Așa este, pentru că planetele zodiacele sunt arhetipuri. Exact, da. Mă înțelegeți? Da, sunt da. arhetipuri și să știți că trăirea unei experiențe transpersonale, vorbeam de matrici, Da. depinde de tranzitul astral. Și atunci eu vreau să-mi trăiesc că am avut probleme perinatal a 2. Degeaba încerc eu, dacă nu am un tranzit astral corespunzător, nu o să-l trăiesc. Deși am nevoie să trăiesc această reactualizare a perinatalei 2. Plus că încă ceva, cunoaște articulațiile fundamentale ale persoanei, a clientului, da?
știi tot pe baza astrogramei făcute competent, că peste tot sunt și șarlatani, da? În orice domeniu. Și atunci știi care sunt momentele de criză, când poate să apară o urgență spirituală, care nu-i deloc de glumit cu ea, și de asemenea, lucru foarte important, poate fi un excelent psihoterapeut și nu e compatibil cu clientul. Nu sunt compatibili, așa cum doi oameni se iubesc foarte tare și nu sunt compatibili să facă un cuplu. E același lucru. Poate fi nemaipomenit, nu ajunge. Deci inclusiv compatibilitatea aceasta o jalonează, ceea ce este foarte important. Mie îmi place să spun că suntem și ne aducem cunoașterea de noi înșine ca niște piese dintr-un puzzle și sunt toate aceste instrumente extraordinare pe care le-ați menționat și dumneavoastră, de care noi le avem la dispoziție, sunt nu mai e ca în trecut când erau considerate științe oculte, acum sunt la dispoziția noastră tocmai pentru a ne putea dezvolta, pentru a ne cunoaște mai bine și a ne descoperi potențialitățile noastre care poate stau latente acolo undeva și au nevoie să iasă pentru a ne trăi viața într-o plenitudine și în acord cu noi înșine. Suntem într-o mare dizarmonie între ceea ce simțim, ce gândim, ce facem și toată această dizarmonie creează de fapt problemele de zi cu zi, stările de anxietate, atât de frecvente, depresia, toate vin dintr-o dizarmonie a noastră cu spiritul, cu sufletul nostru. Și avem instrumente atât de multe de a ne cunoaște și de a accesa părți din noi care așteaptă. Da, ați atins o problemă extrem de nevralgică și foarte actuală, pentru că eu personal consider că această criză generalizată, și nu o analizăm că nu avem vreme, cu numeroasele ei fațete, are efectiv ca o cauză primordială tocmai această deshidratare spirituală, care ne-a dus la gonflarea egoului, care ne-a dus la consumerism, care o viziune excesiv de materialistă, pur și simplu dorința de a ne ocupa de un domeniu extrem de modest și fadanos este iarăși o consecință și multe altele, deci se datorează acestei crize spirituale. Și sigur că teleascultătorii dumneavoastră pot fi decepționați când voi afirma și știu exact despre ce vorbesc. Din păcate, psihologia academică este încă extrem de refractară la orientarea transpersonală, pe care foarte nonșalant și culmea fără să o cunoască deloc o etichetează ca erezie, pur și simplu, și în afara spectrului științific, da? Deși, repet, ea consonează cel mai mult cu avangarda științifică, mai ales cu revoluția relativist cuantică. Și încă o chestiune, recuperează integralitatea și nici într-un caz psihologia transpersonală nu aruncă peste bord psihologia academică, dorește să instituie un dialog lucid, nepartizan, pentru a realiza în urma acestui negoț informativ, atitudinal și așa mai departe, o îmbogățire reciproc avantajoasă. Și, repet, dacă vreți, preocuparea mea pentru psihologia transpersonală, care datează dinainte de anul 2000, este, dacă vreți, ca o contrareplică la excesul de tehnicizare a psihologiei academice, această panteonizare a experimentului și a statisticii. Repet, sunt instrumente absolut indispensabile pentru orice student în psihologie, dar nu ne oprim aici. E ca și cum vreau să termin studii superioare de matematică și mă ocup și mă opresc la aritmetică. Doamne ferește, nu fac studii înalte, deci trebuie însușite, dar nu trebuie să mă opresc la ele,
pentru că psihologia este dincolo de asta. Și, repet, e nevoie să cunoaștem aceste instrumente, dar să nu ne oprim la ele, plus că această tehnicizare transformă psihologia într-o știință western, îmi place mie să-i spun, adică într-o disciplină care se ocupă de probleme secunde, foarte limitate, amputează suculența fenomenului psihologic, adică am sentimentul că avem cochilii în care nu mai există perlă, deci a zburat psihicul, asta o spunea chiar Jung, că e o psihologie fără psihic, iată că s-a întâmplat și Jung a murit mai de mult, nu? Sunt mulți ani așa? în urmă, și, deci, și în plus problemele capitale ale umanului sunt inexistente, ne interesează sensul vieții, problema fericirii, problema morții, etc., etc. Nu ne interesează, rezolvăm doar probleme punctuale, limitate, de nișă, sigur, trebuie să rezolvate, dar psihologia nu se rezumă la asta. Da. Deci asta e toată problema. Eu zic că nu o să poată dura acest monolog, că Camus o spunea foarte frumos și eu îl parafrazez acum, că în teatrul viață, și aș spune eu și în psihologie, monologul precede moartea. Deci nu va putea rămâne în această stare și, din fericire, psihologia transpersonală este în plină ascensiune și vă atrag atenția că atunci când am fost la congresul de la Praga, unde am întâlnit somități din toate domeniile, nu numai psihologi, a fost și Grof acolo, dar mulți alții, de exemplu Russell, care e un mare matematician, Laszlo și mulți alții. Da. Deci sunt toți oameni care agrează această viziune holistică. Deci eu n-am văzut așa un recital de personalități, deci această orientare care, repet, nu este doar a psihologiei și a altor domenii, este în plină ascensiune și vorba lui Hugo. Când unei idei i-a sosit timpul, ea nu mai poate fi întreruptă. Și asta este. Și mă bucur că tot mai mulți, și să știți că eu predau un curs de psihologie transpersonală în premieră pentru o facultate de stat de psihologie de peste 20 de ani și să știți că e un curs care se bucură de o audiență întotdeauna, e unul dintre cele mai audiate cursuri opționale, ceea ce demonstrează că studenții, tinerii noștri, vor să meargă mai adânc, simt această nevoie. Și, repet, nu o să putem rezolva criza spirituală în care omenirea se zbate și Laszlo spunea că suntem în prag de apocalipsă, de prăpastie destructivă, dacă nu o să evoluăm spiritual. Pentru că atunci dobândim alte valori perene, care sunt ale umanului de când există ființa umană și vor fi până când ființa umană va popula Terra. Și ele sunt aceleași, pentru că sunt aceleași de secole. Sigur avem atât de multă înțelepciune a șamanilor, de exemplu, înțelepciune și tradiții spirituale atât de vechi, care toate, dacă le punem împreună, vorbesc aceeași limbă și ne spun aceleași lucruri și ne-am complicat într-adevăr viața, ego-ul nostru a crescut atât de o pâine caldă și ne domină practic deciziile, modul în care ne comportăm. De aici și suferința, pentru că suferința se naște și se dezvoltă și se întreține doar din ego. Dacă reușim să pătrundem în adâncul ființei noastre cu adevărat și să trăim în această dimensiune, suferința nu ar mai exista pentru că e un apanaj al ego-ului. Dar aici înseamnă să ne întoarcem într-un fel de la tot ce este complicat către simplitate. Categoric. Rafinamentul înseamnă simplitate. Chiar cred asta și în timp ce vă expuneați ideea, mă gândeam, apropo de psihoterapie, mai e ceva. Întotdeauna într-o psihoterapie autentică și care are efecte de durată, chiar definitive, întotdeauna se trece de la un nivel de spiritualitate la altul. Deci dacă nu facem o trecere, nu urcăm, nu ne vom vindeca. Și asta e valabil și la
bolile somatice sau psihosomatice, e același lucru. În cancer, de exemplu, dacă nu faci un salt, n-ai nicio șansă. Și să știți că eu am convingerea, certitudinea, că acum am atins problema cancerului, că succesul în terapia cancerului, care nu este o boală incurabilă, fals, este în moment, deci succesul acesta poate fi dobândit în momentul în care abordăm cancerul pe toate palierele, psihic și spiritual deopotrivă. Stăm minunat în oncologie cu gestionarea segmentului fizic, condiție necesară de loc suficient. Da. Dumneavoastră chiar ați abordat în carte deci am un capitol despre cancer, și despre boală, din încheie transpersonală, pentru că eu, să știți, nu mai pot privi lucrurile decât în această manieră holistică. Deja e, cum să vă spun, o amprentă pe care o port de multă vreme și sincer sunt mândră de ea. Pentru că mi se pare că e un progres și că, sigur, eu nu spun că am atins perfecțiunea în gândire, Doamne ferește, că toată viața o să rămân un ucenic itinerant al psihologiei, dar oricum am făcut un progres. Adică am depășit, cum îmi place mie să spun, preistoria mea în psihologie. Am intrat în istoria mea ca psiholog. Și aici cred că e foarte important să existe echipe multidisciplinare cu această viziune holistică, pentru că și un medic, în momentul în care înțelege lucrurile din această perspectivă, altfel vede pacientul, altfel poate să-l îndrume. E adevărat, au un număr mare de pacienți, nu se pot ocupa de această parte, dar pot îndruma către specialiști care pot aborda boala și din acest unghi. Ați atins aici o zonă dureroasă care chiar îmi creează mie o profundă frustrare. Avem foarte mulți absolvenți de psihologie care, pentru că nu și-au găsit locuri de muncă, se ocupă de cosmetică, nu că am ceva cu cosmetica, Doamne ferește, dar dacă ai făcut psihologie, totuși rămâi acolo. Așa, coafură, eu știu ce altceva, în fine, nu am acum atâtea exemple. De ce? Pentru că există o legislatură extrem de inflexibilă și iată, este impardonabil că în marile clinici, la toate specializările, nu sunt mai mulți psihologi. Când e acut nevoie, că a vorbit de oncologie, păi Dumnezeule, acolo, și nu numai, și în chirurgie și în orice specialitate. Sigur, acum, sigur, și stomatologie, că ia să ne gândim cu câtă groază te duci la un stomatolog. Deci e nevoie de psiholog. Avem atâția psihologi, e nevoie în școală de mult mai mulți psihologi. Este nevoie v-am spus, în clinici, în sănătate, de foarte mulți psihologi, pentru că atâtea probleme se pot rezolva și aduce o calitate a vieții suplimentară unui bolnav care în acest fel, pentru că lucrez și pe etajul superior trupului, cel psihic, poți să-i aduci o vindecare mult mai rapidă. Asta este. O înțelegere a situațiilor din viață care poate au generat o anumită stare interioară și un anumit mod de a-și construi și de a-și materializa viața. Că până la urmă noi avem câteva ingrediente cu care ne construim realitatea. Avem emoțiile, care sunt energia aceea atât de puternică și de copleșitoare uneori, și în bine și în mai puțin bine. Avem gândul care împreună cu emoția creează acolo o structură și materializăm cu puterea noastră a intenției. Suntem și co-creatori și categoric. Toate împreună materializează viața pe care o trăim. Și e important să ne asumăm, nu, în procesul acesta al nostru, să ne asumăm că viața pe care o trăim este un proces la care noi participăm activ. Nu suntem rodul unor întâmplări și victima unor situații, nu? Categoric, în procesul de vindecare, în afară de clinica omului total, cum se spune, e expresia lui Boris Cyrulnik, este nevoie și de această implicare a pacientului. Deci el să abordeze o atitudine activă. Deci dacă rămâne pasiv și doar este o marionetă în mâna celor care îl tratează, nu se întâmplă nimic. Deci este absolut nevoie de această coparticipare, categoric.
Da, pentru că e, într-adevăr, atunci responsabilitatea undeva în exterior ceilalți să repare ceea ce s-a stricat, ori s-a stricat din anumite cauze. Un medic poate să repare, dar dacă cauza rămâne acolo, ea se va manifesta la un moment dat în altă parte. Pe de-aia vă spun că asta e marele merit al orientărilor de profunzime, printre care este și transpersonală, că merge la cauza profundă. Deci nu aceasta de suprafață, care realizează doar o cosmetică a problemei și atunci simptomele recidivează. Este, dacă vreți, o investigație de adâncime. Cauza este nu totdeauna. Uneori cauza e la suprafață și atunci terapiile scurte merg minunat. Dar sunt unele patologii, au o cauzalitate profundă și dacă n-ajunge acolo, pentru că instrumentul aferent terapiei pe care o practici nu e cea dorită, limitat, da. Atunci de-aia vă spun că e nevoie să apelăm, să ne respectăm, să apelăm la confrații noștri care merg altfel. Da, deci asta este această lipsă de orgoliu, de castă. Deschiderea către... pentru că tot vorbim despre asta, să știți că eu sunt adeseori tristă și sunt cuprinsă de o stare de indispoziție că încă se practică în psihologie, și cred că nu numai la noi, în România, un fel de braconaj. Sunt foarte multe persoane, și eu sunt șocată, care, mai ales online, lucrează, au o formare minimală de 2 săptămâni, 3 săptămâni și se ocupă de sfaturi pentru părinți, de sfaturi pentru toate cele. Mi se pare, sigur, e foarte interesant, sigur, citești și știi, dar nu-ți arogi pur și simplu postura de știutor, de specialist, că ai o expertiză într-un domeniu, când de fapt nu ai. Și atunci ceilalți care chiar o au, stau deoparte și se uită, băi, ce face și ce nu face. Deci asta, braconajul ăsta, cred că ar trebui reglementat. Nu este în ordine și eu le spun și studenților mei, luați măsuri pentru că nu este în ordine. Deci sunt o grămadă de persoane care fac parenting și așa și care știu eu bine ce competențe au. Și sunt alții foarte bine pregătiți care stau cu minței, n-au curva, nu, e jenant, e nu știu ce, să fiu atât de agresiv, nu. Deci asta este un mare pericol și mie mi se pare că după cei 10 ani de glaciațiune ale psihologiei, deci e extrem de trist ca să fim cumva frustrați și să fim înlocuiți din perimetrul oficial de persoane care sunt incompetenți. Și se poate întâmpla asta dacă nu luăm măsurile necesare. Da, pentru că ei au și o promovare agresivă pe care o fac și au pătruns în toate mediile, din păcate, e foarte real. Asta este iarăși un pericol care mi se pare trebuie reglementat și poate colegiul ar trebui să fie mai vigilent cu rezolvarea acestor cazuri, deși nu știu în ce măsură va reuși, dar e un pericol categoric. Și ce se întâmplă? Cumva prin incompetența lor sau prin incompetența lor pe jumătate, pur și simplu ne aduc leziuni imaginii noastre de specialiști. Pentru că uite ce-a făcut individul ăla. Nu este bună terapia, nu duce la rezultate. Asta este. Apare o situație dificilă, ei nu știu să o gestioneze pentru că nu au formarea și experiența în spate și firește, apar multe probleme pe care le-ați întâlnit cu siguranță foarte acut, mai ales în ultimii ani. Sunt foarte frecvente și din ce mai frecvente și naivii cad în această plasă și persoanele respective câștigă foarte mult. Foarte mult, da. Și pe falseturi. Din păcate, da. Vă felicit pentru, ce să zic, vă felicit, e prea puțin spus, pentru tot ceea ce ne-ați adus și prin aceste 2 cărți pe care le-ați publicat și le-ați adus aici la Iași și am avut bucuria să fiți alături de noi. Eu recomand tuturor celor care ne urmăresc să caute aceste cărți la editura For You și să pătrundă în această lume unde li se vor deschide foarte multe
Poate vor primi răspunsuri la întrebări, poate vor găsi lucruri pe care le-au trăit, le-au simțit și n-au știut să le explice. Este o enciclopedie și o carte atât de valoroasă pe care o recomand tuturor și nu doar acestea, ci tot ceea ce ați publicat dumneavoastră e minunat că se întâmplă așa și pentru noi cei care venim și avem această abordare este atât de important că sunteți și că ne girați, de fapt, în ceea ce vrem și simțim să facem în acest domeniu fascinant și mulțumim. Și eu mulțumesc foarte mult. Vreau să vă spun că acest tratat, practic, Psihologia transpersonală, peregrinaj dincolo de văl, este rodul unor ani mulți în spate și cred că, dacă vreți, am spus și ieri la lansare, este un barometru pentru anotimpul meu interior. Îmi place să cred că este o carte care vorbește cel mai mult de preocupările mele actuale și care, sigur, ca în orice operă creatoare, am avut momente de agonie, dar și de extaz. O carte care realmente m-a ajutat să nu mă piticesc, mai ales în perioada pandemiei, pentru că mi-am găsit un rost și, de asemenea, dacă vreți, a avut și efecte tămăduitoare, fiecare avem rănile noastre și este bine când găsim forme de tămăduire care să lase urme. Adică eu chiar cred în tema vieții ca urmă și cred că este o urmă a mea, mai ales că domeniul acesta al psihologiei transpersonale mă pasionează tare mult. Dacă o să priviți coperta, ea este ilustrată prin capodopera maestrului Silviu Orăvițan, care e un nume de rezonanță în țară și peste hotare. Îl cunosc personal și mi-a îngăduit să folosesc această capodoperă pentru ambele volume. Deci nu este un singur volum, sunt două volume. Nu se văd, nu știu dacă se vede că e diferență de nuanță în jur acolo. Și, de fapt, ce vrea să sugereze se cheamă Strâmta Poartă, că drumul spiritualizării, al transpersonalizării, este un drum îngust, deci nu este o autostradă, este un drum îngust pentru fiecare dintre noi și anevoios. Asta, de fapt, este ideea și acolo în subtitlu Peregrinaj dincolo de văl, așa cum am mai explicat. De ce peregrinaj și nu pelerinaj, că e mult mai uzual pelerinaj? Pentru că în cazul peregrinului știi că pleci, nu știi unde ajungi și eu în momentul când am plecat la drum nu știam unde ajung și pentru că peregrinajul etimologic sugerează sfârșitul înstrăinării, ori realmente la final, după 1000 de pagini, am avut speranța că am reușit să domesticez măcar parțial temele majore ale acestui domeniu. Vă mulțumim foarte, foarte mult! Și eu vă mulțumesc! Timpul a zburat! Da. Vă mulțumesc foarte mult și dumneavoastră că ne-ați urmărit și până data viitoare eu vă doresc, ca de obicei, gânduri senine.